Dacă ești femeie și lucrezi în industria maritimă, înseamnă că cea mai frumoasă poveste de succes este chiar povestea ta. E povestea care s-a scris cu multă trudă, cu sudoare, cu stres, cu nervi, cu sute de aplicații trimise în această industrie dominată de bărbați. Este povestea unei femei care a depășit preconcepțiile, a vrut mai mult, a muncit pentru mai mult, a depus un efort dublu pentru a-și vedea visul devenind realitate. La ceas de aniversare vreau să-ți mulțumesc personal că ai bătătorit o potecă pe care am mers eu, iar în urma mea vor merge multe alte femei. Noi ne vom întâlni undeva și vom ști că împreună putem face o schimbare și că suntem mai puternice. Uită-te la tine azi și gândește-te ce ți-ai spune ție din viitor. Nu rata oportunitățile pentru care ți-ai mulțumit ție din trecut și ascultă-ți inima care bate în același ritm cu valurile mării. Dacă ai ales să faci o carieră în domeniul maritim, înseamnă că nimic nu te poate doborî, că ești de neînfrânt, că niciun obstacol nu te va face să renunți, ci dimpotrivă, te va face mai puternică. Cu cât e mai greu la început și pe drum, cu atât este mai frumoasă și mai dulce reușita. Ține minte de la mine, un om crescut la munte, cu cât urci mai sus, cu atât priveliștea e mai frumoasă. La mulți ani și multe, multe împliniri!